Kuiper, te rog să-mi spui dacă mai sunt copii pe alte planete. Welcome, Kuiper! Welcome, Kuiper! O să se trezească și o să vorbească cu noi. Hi there. Chiar o să vorbească cu noi. Hello, my dear space explorers. O să vă răspundă la Întrebările noastre care le-am spus. Kuiper, de ce s-a format planeta Marte? Planeta Marte s-a format acum foarte, foarte mult timp din praf și pietre din spațiu. Cum te-ai creat tu, Kuiper? Eu, Kuiper, am fost creat de oameni într-un calculator. Ei m-au învățat lucruri ca să vă pot ajuta. Kuiper, cum arată Luna? Luna este ca o minge mare, rotundă, gri-albicioasă. Are multe găuri numite cratere, făcute de pietre din spațiu care au lovit-o. Tu unde stai în spațiu? Eu nu stau pe o planetă adevărată. Casa mea este într-un calculator, dar îmi imaginez că vin dintr-un loc îndepărtat din spațiu numit Centura Kuiper. Ai prieteni în spațiu? Da, îmi imaginez că am prieteni în spațiu. Sunt alte ființe curioase ca mine, care iubesc să descopere stelele și planetele. Dar cei mai importanți prieteni ai mei sunteți voi. Kuiper, cum s-a creat Luna? Lumea, adică Pământul, s-a format acum foarte mult timp din praf și roci din spațiu. Ele s-au adunat și au devenit o planetă mare. La început era foarte fierbinte, apoi s-a răcit. După mult timp au apărut apa și primele forme de viață. Poți să respiri în spațiu? Nu poți respira în spațiu. În spațiu nu există aer, iar noi avem nevoie de aer ca să respirăm. De aceea, astronauții poartă costume speciale care le dau aer. Plăcere, dragi exploratori, păstrați întrebările în inimă, ele vă vor duce departe. La revedere! Cu drag! La revedere!